بتمن دعتو يش بتمن بتمن دعتو يش بتمن بتمن دعتو يش بتمن بتا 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 دع بتمن. Salutare și bine ai venit la un nou episod, la un nou video aici pe canal. Eu sunt LGH Gamer. Și doamne, cât am obosit weekendul ăsta. Eu nu pot să înțeleg mecanismul și eu nu pot să înțeleg cum au gândit cei de la EA Sports jocul ăsta. E absolut infernal, e groaznic, e de o nesimțire, de un grobianism. Bă, așa ceva nu mi-am putut imagina. Am început bine sâmbătă, 6 victorii din 7 meciuri. Am avut 6 victorii din 7 meciuri și am crezut că măcar pentru o dată, pentru un weekend, o să am o misiune ușoară și nu o să trebuiască să mă trezesc luni la ora 6:30-7 să joc FIFA. Pentru că nu o fac din plăcere, nu o fac că îmi place mie să mă trezesc la ora aia luni și să mă joc FIFA la ora 7. Fără să mănânc, doar să sar din pat, să mă duc să mă spăl pe față și să mă pun pe scaun. Chiar nu o fac din plăcere, o fac din necesitate, pentru că sunt serverele vai de mama lor în timpul weekendului. O fac din necesitatea de a nu avea un lag sau un delay infect. O fac din necesitatea de a mă putea mișca într-un mod normal și într-un mod decent pe teren. După ce am început cu un 6-1, am jucat 9 meciuri duminică pe live. Din 9 meciuri am mai câștigat 2. Cum brusc? Sunt și eu curios. Cum brusc? După ce sâmbătă am fost un jucător excepțional, aș putea spune eu, un jucător incredibil și am câștigat 6 din 7, cum duminică, brusc, după ce m-am odihnit, am avut grijă să nu mănânc foarte înainte de a mă pune să joc, să nu fiu greu și să nu am o stare de moleșeală, m-am și antrenat la vreo 3-4 meciuri de Rivals înainte, cum duminică seară am fost un amator, un vai morții mei care nu era în stare să dea 3 pase consecutive. Deci am pierdut o grămadă de meciuri din cauza faptului că nu eram în stare, jucătorii mei, să dea 3 pase consecutive. Tot a 3-a, 4-a pasă, maxim a 5-a pasă era total în altă parte față de ce voiam eu, față de ce ceream eu. Ziceam stânga, mergeam față, ziceam dreapta, dădeam spate, ziceam la Neymar, dădea în bandă la Ocker, numai și numai din astea. Mingi nerecepționate, parcă vădit să nu ia mingea aia, n-am înțeles. Am pus la 9 seară la somn, m-am trezit pe la 11, am mai jucat 2 meciuri, 3 de fapt, am câștigat 2 dintre ele. Și am făcut 10-11 victorii. Cred că am câștigat totuși 3 din 9, nu 2 din 9, dacă stau să mă gândesc. În fine, prea puțin. Azi dimineață am reușit asta. Băi, n-am vrut neapărat gol 2. Am vrut 15 victorii. Și am mers bine. Primele 3-4 meciuri, de la 11 la 14 am mers bine. Primele 3 meciuri le-am câștigat. Pătare 3, frumos. Ce am făcut bine weekendul ăsta și ce mi-a plăcut este că am câștigat la penaltiuri 2 meciuri. Am reușit să mă concentrez îndeajuns încât să câștig la penaltiuri. Am câștigat 3 meciuri în dimineața asta pe live. Am făcut 14, am mai încercat 2 meciuri. S-a întors tot scriptul și am zis ok, închid aici și mă duc să mănânc. Și m-am pus, te-am jucat. Cum am văzut că nu merge, cum am văzut că nu-mi convine, rage quit, rage quit, rage quit. Ultimele 3 meciuri eram 14 victorii și 3 meciuri rămase, le-am câștigat pe toate 3, iar ultimul meci s-a încheiat la 10:03. Superb. Mă simt obosit, extenuat, îmi ard ochii, îmi pică ochii în gură, nu am vlagă, urăsc jocul ăsta din tot sufletul meu. Și acum pe final am un pack opening, dar un pack opening împărțit în două. Am un pack opening, ce l-am filmat ieri, am picuri din alea cu 81+, dar înainte am făcut în dimineața asta niște pachete, 82, 88, 83+, 75+, și ce am mai primit. Aș vrea să le deschid pe astea înainte, după care voi insera, bineînțeles, videoul
cu back opening de 81+. În primul 75 avem un 79. Mă duc pe un 2 rare gold player spec. Să vedem aici dacă ne dă un walkout. Bineînțeles că nu ne dă un walkout. Nici măcar board îl avem pe Nani de 80. Mergem pe un prime gold player spec. Pare un pachet bun. Pare un pachet bun, dar ne dă un combelo. Excelent. Zarate de 76. Voi lua 82-88-urile astea și voi lăsa 83+-ul pe ultimul, pe ultima poziție. Avem un board, Holanda, CB de la Piemonte, Calcio. Avem un 85, De Ligt de 85, ok, ok. Nu este de neglijat, chiar foarte bun boardul ăsta, De Ligt de 85. Un babyface mai rar ca al lui, însă chiar, chiar intră bine. Avem din nou un board, Zapata, I guess, yes, de 83. Al treilea pachet de 82-88. Bă, un walkout vreau de aici, din pachetele astea de 82-88. N-avem nici măcar board, paiet, pe care tocmai l-am dat într-un SBC. Superb, absolut superb. Al patrulea pachet, nici acum nu este upside, este un board. Spania, goalkeeper de la Roma, îl avem pe Reina, nu, Paul Lopez, Reina. De ce ar fi fost Reina board? Încă două, 82-88, hai să vedem. Nici aici nu este walkout, este un Champions League totuși. Champions League argentinian, îl avem pe Acuña. Ok, probabil de folosit în obiectivul pentru swap. Ultimul 82-88. Să vedem aici. Nici aici nu este walkout. Nu pot să cred că n-am prins niciun walkout, nici măcar board down. Este Lo Celso de la Tottenham. Iar în prima parte a acestui pack opening, 83, 2 de 83. Poate walkout? Nici aici. Superb, board down. Spania, LV de la Bilbao, Muniain ne dă 2 de 83. Superb, superb. Hai să vedem ce am prins la picuri. Și o luăm random de la în mijloc. Primul pic îmi vine un Rafa sau un Odegaard. Am să iau Odegaard pentru că este Premier League. Mă duc la următorul picul, numărul 3, Aranguiz. Ok, nada, până acum 2 de 83. Să vedem. Din nou Odegaard, Maguire și Ginter. O să le iau pe Ginter pentru că este Champions League. Bun. Ultimul pic, Gnabry de 85. Decent, decent. Ia să vedem asta. Castiles. Ok, close to a disaster, ca să zic așa. Arthur de la Juventus. Courtois de 89, bine mă, ok, ok, un 89, un Alan și mai am două picuri, Caihon de 84 și ultimul pic, João Moutinho de 83. Decent, cei mai mici 83, 84, 89 și un Champions League, 82, ok, ok, bine, nu mă pot plânge, destul de bine, poate aș fi visat la ceva ce să-mi îmbunătățească echipa. Dar e ok și cu, și cu acel 89, nu știu câte oară când pică Courtois, ca să fiu sincer, însă e bine acolo că se adună la, la băieți pentru SBC-uri. Avem aici un board down, un Godin, cât e Godin acum, 83 sau? 85, încă un 85, din 75 plus, din 75 plus un 85, foarte, foarte bun. Foarte bine venit și tu rar gold player spec. Să vedem aici ce prindem, dacă prindem ceva. Nu este walkout, din păcate, este, nu este nici board down. Well, avem pe Mkhitaryan de 80. Și dacă tot am prins câțiva de 83 de care nu am nevoie, am putut să completez asta și fac și un team of the week player. You never know, poate, poate e un walkout ceva și ne ajută. Și îl păstrăm acolo pentru un viitor Icon SBC. Hai să vedem. Team of the week player. Please be something good. Nu este walkout? Superb. Oh, da. Hennessy. Ghici ce? Cred că-l mai am. Tot untradeable. Hai că ne-a dat. Nu-l am. Ok. Bulan. Bulan. Asta a fost și cu clipul
pe luni seară. Vă mulțumesc pentru cei 1500 de subscriber pe care i-am făcut de curând pe canal. Vă aștept mâine seară, adică marți, de la ora 18, la amicale cu subscriberii. Marțea cu subscriberii. Să vedem cine dă gol frumos săptămâna aceasta. Pe mine mă puteți găsi și pe Instagram, aveți linkul în comentarii. Iar până data viitoare, nu uitați, jucați FIFA, că nu vreți să fiu eu mai bun decât voi. V-am pupat! Bătămen, da tu, ești bătămen. Bătămen, da tu, ești bătămen. Bătămen, da tu, ești bătămen. Bătă, bătă, da bătămen.